Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Să nu uitați, vă rog frumos, nici măcar o secundă, acest aspect important despre voi. Voiam, înainte să încep citirea de astăzi, care este printre ultimele din acest an, să vă arăt ceva. Mi-a intrat în viață zilele acestea o cărticică, Cartea Secretelor. Are o gamă largă de răspunsuri aici. Noi o întrebăm ce ne dorim să aflăm și cartea, metaforic vorbind, ne răspunde. Uite, o să facem așa, să vedem cum funcționează. Este o carte pe care mi-o doream de ceva vreme, nu se găsea în stocuri și în căutarea mea pentru un cadou zilele trecute, am găsit-o pe un raft, stătea singurică și mă aștepta. Așa s-au aliniat astrele, m-am bucurat teribil, acum sper să vă bucure și pe voi. Există aici o gamă largă de răspunsuri, întrebările să fie de natură simplă, formulate, pot să fac ceva anume, iar cartea ne va răspunde, ne va sugera cel puțin cam cum stă treaba. Haideți să vedem. Voi vă puneți întrebarea și vedem unde se deschide. Sper să nu afecteze sunetul, iar dacă îl afectează, învățăm și data viitoare voi ști aici. Să depuneți tot efortul în acea direcție, să dați tot ce aveți voi mai bun. Da, răspunsul pare să fie unul pozitiv. Voi știți ce v-ați dorit acolo, ce v-ați întrebat. Sper să vă ajute. Iar acum să trecem la citirea noastră dragă și la lucrurile cu care v-am obișnuit deja. Să vedem ce ne aduce energia momentului prezent. Ați văzut că nu vorbesc despre mâine, pentru că voi astăzi îl creați pe mâine. Drept urmare, mâine, indiferent de ce vorbim, astăzi se poate schimba. Totul în viață este o predispoziție. Nimic nu este bătut în cuie. Vă reamintesc, viitorul nu există. Viitorul se creează, se formează în urma deciziilor noastre. Încep cu cărțile oracol. Mesajul pentru astăzi: disperare și orizont îndepărtat. O mică supărare. Unii dintre voi o mare supărare aveți aici, pentru că nu știți ce va aduce viitorul. Hai să ne întoarcem la ce v-am spus. Viitorul vă poate aduce absolut orice. Dacă voi învățați cum să folosiți legea atracției și legea rezonanței, cum să vă vindecați sufletul, trecutul și tiparele din inconștient după care acționați, viitorul vostru poate fi strălucit. Această disperare are legătură cu loialitatea cuiva. Cineva v-a abandonat sau cineva v-a trădat loialitatea, iar voi acum vă simțiți puși la pământ. Evident, nu toată lumea. Orizonturile îndepărtate sunt ceva în care voi va trebui să vă încredeți. În așa zisul viitor sau în potențialul vostru de manifestare avem culoarea mov, care este culoarea intuiției, care este o culoare fabulos de bună, și un porumbel, care înseamnă pacea. Viitorul, cum spunea și reclama, sună bine. Da, viitorul pare să fie stabil. Vă îndreptați către ceva stabil, liniștit și armonios. Numărul 32 vorbește despre o schimbare la nivel de energie feminină, despre o așteptare care a fost încălcată sau despre o așteptare care a dezamăgit foarte mult. Iar numărul 36 vorbește despre o proiecție a mea, o dorință a mea foarte puternică în legătură cu armonia din casa mea, cu armonia domestică, cu armonia vieții de familie, cu împlinirea mea emoțională. Să ne aducem aminte din tarot, 6 este o carte a echilibrului, a armoniei.
Mai iau aici mesaje, așa am simțit. Niște bănuți, un venit neașteptat, este pe drum, posibil o energie masculină să vă ofere acești bani, posibil să îi așteptați, posibil să vi înapoieze. Cineva vă returnează un împrumut sau pur și simplu veți avea niște câștiguri neașteptate care sunt în mod evident binevenite. Câștiguri neașteptate. Da, dragii mei, aici am 11 care este codul liberului arbitru și aici am împlinire, bogăție. Bogăție care poate fi materială, bogăție care poate fi de suflet. Ceea ce înseamnă că prin decizia mea ajung la bogăție, ajung la împlinire, ajung la stabilitate, dintr-o dată, în urma unei schimbări pe care am făcut-o, în urma unui nivel de înțelegere pe care îl capăt. Simt că este ceva în neregulă aici, vreau să-mi schimb viitorul, vreau să încep să am grijă de mine, de prosperitatea mea, vreau să trăiesc în abundență și vreau să fiu împlinit. Aceasta este energia pe care aceste cărți o relatează aici. Foarte bun. Să vedem. În relație, planul financiar și planul emoțional. Sper că vă regăsesc cu bine. Mai avem puțin și petrecem. Să petrecem și să întâmpinăm anul ce urmează cu inima deschisă. Anul ce urmează are o vibrație profundă. Vom vorbi și despre aceasta într-un clip viitor. Sunt multe lucruri bune care se vor întâmpla. Drept urmare, este un moment bun să ne liniștim, să tragem linie și să fim recunoscători pentru că am avut șansa să trăim și să avem parte de aceste experiențe. Bune, rele, nici nu mai contează. La relație, magicianul. Totul stă în mâinile tale. Totul stă în mâinile tale. 7 de monede. 10 de bâte, 2 de cupe și pajul de cupe. Foarte frumos. Aici o așteptare i-a sfârșit. Cineva a obosit să aștepte, cineva nu vrea să mai aștepte, cineva vrea să facă o schimbare. 10 de bâte este o carte de acțiune care indică o finalitate, dar activă. M-am hotărât în urma unor experiențe din viața mea să fac ceva. Las deoparte 9 de bâte și iau asul de bâte în mână. Pornesc către un nou drum, către pasiune, către suflet, către dorința sufletului meu, da? 7 de monede spune că am avut suficient de multă răbdare. Unii dintre voi s-ar putea să vă regăsiți într-o situație în relația voastră care este întinsă la maxim, efectiv, mai mult nu mai poate da. Pentru alții dintre voi, această așteptare de aici ia sfârșit și în sfârșit vedeți în relația voastră rezultate pozitive. 2 de cupe este iubirea de suflet, corespondența, rezonanța cu sufletul meu pereche, iar pajul de cupe vorbește despre mesaje de iubire, despre contact cu persoana iubită, despre împărtășirea unor gânduri, despre emiterea unor gânduri către persoana iubită sau cineva se gândește la voi. Posibil unii dintre voi să nu fi avut o comunicare deschisă foarte mult timp cu persoana aceasta sau posibil efectiv în viața voastră să fi fost, știți expresia din engleză, radio silent, tăcere, tăcere și doar atât. Să nu știți nimic
despre această persoană, să fie din trecutul vostru mai îndepărtat, pentru că aici văd că sunteți cumva orientați ușor către trecut, către ceva ce ați simțit, către o împlinire care pentru unii a apus, dar care pentru alții este pe punctul de a renaște. Foarte frumoasă energia. Superbă, superbă. Preotul, marele preot, ceva tradițional, ceva oficial. Cumva există aici un sens al stabilității. Există doi oameni implicați în această poveste, cărora în sfârșit le vine mintea la cap. Este o expresie în limba mea, pentru că mă urmăresc oameni de pretutindeni. În sfârșit mă trezesc așa la realitate și fac ceea ce trebuie făcut, pentru că într-o relație de iubire suntem implicați doi. Într-un dans de tango, de asemenea, suntem implicați doi. Este o relație oficială aici sau este ceva realist, practic, pragmatic, care urmează să se întâmple. Pentru unii dintre voi, posibil persoana la care voi vă gândiți să fi fost implicată în ceva tradițional, să fi fost căsătorită sau să fi avut o constrângere pe care nu a putut să o înlăture din viața sa. Cumpătarea este un moment de reconciliere, este un moment de pace și de liniște. Foarte mulți dintre voi, după ce ați făcut pace cu sufletul vostru și posibil să fi abandonat gândul la această persoană, să aveți acum vești. Fie vă conectați prin gând, fie vă conectați prin trăire, fie efectiv vă conectați fizic. Unii dintre voi aveți într-adevăr o legătură cu ei profundă. A fost ceva stabil aici, care în mod evident și cert se poate relua. Pe mulți dintre voi v-a lăsat cu o dezamăgire această conexiune, dar viitorul îndepărtat se întrevede a fi unul optimist. Ce mai avem aici? Ofițerul. Ceva oficial. Cineva din armată urmează niște reguli. Cineva a încălcat o regulă. Cineva s-a supus unor reguli și a fost împiedicat să își manifeste dorința sufletului și atunci acest lucru l-a dus la disperare. Sau cineva a încălcat un jurământ. Și atunci, pajul de cupe aici, poate însemna că cineva din trecutul vostru, persoana pe care voi o iubiți, revine în viața voastră cu o șansă de reconciliere între voi doi și recunoaște, pentru că unul dintre înțelesurile cumpătării este acela că evoluez, devin mai înțelept, admit, recunosc și îmi cer iertare. Ghinion, posibil cineva să fie avut pur și simplu o lipsă, să nu fi fost o aliniere între voi doi la momentul respectiv. Unul dintre voi să fi fost liber, celălalt căsătorit. Unul dintre voi să fi fost disponibil emoțional, celălalt indisponibil emoțional. Posibil unul dintre voi să fie avut niște traume majore sau să fie avut niște restricții și de aceea să nu se fi putut întâmpla lucrurile după cum v-ați dorit. Acest lucru într-adevăr a provocat tristețe, dar să știți că a provocat tristețe și durere de ambele părți. Nu doar voi ați simțit aceste lucruri, ci iubirea aceasta dintre voi doi a lăsat urme atât în sufletul vostru cât și în sufletul lor. Văduvul. Amândoi vă regretați, amândoi regretați cele întâmplate și preotul spune că este o ocazie
palpabilă de a face pace unul cu celălalt sau de a lăsa în urmă această trădare, această stare de neîmplinire și de a merge către acest orizont îndepărtat care vă este mult mai benefic și care are iubire. Da, dragii mei, în orizontul vostru îndepărtat, în viitorul vostru îndepărtat, nu vă pierdeți, vă rog, speranța. Există iubire. Pe planul material, există iubire indiferent că sunteți persoane singure, că sunteți într-o căsnicie care, nu știu, dă rateuri sau dacă nu comunicați deloc. Pe planul material avem pajul de bâte, asul de monede, regele de spade, marea preoteasă și 10 de spade. Aici văd că aveți o dorință să faceți ceva. Ați purtat niște discuții sau vreți să purtați niște discuții în legătură cu serviciul vostru, cu o nouă oportunitate. Sau vreți să faceți ceva pentru a vă lărgi aria de activitate, pentru a vă lărgi bugetul financiar, da? Regele de spade spune că aveți expertiză, aveți experiență sau că puteți atinge acum un prag profesional foarte bun în care să luați toată experiența voastră de până acum, toate lucrurile pe care voi deja le știți și să le puneți în practică. Să lăsați deoparte această anxietate, pentru că 10 de spade vorbește despre gânduri, este un element de aer, este o lipsă de încredere a voastră în voi înșivă. Pajul de bâte vă dă acum șansa să acționați către un nou început, către o nouă alternativă din viața voastră, să faceți pași siguri către ceva nou în viața voastră. Aici unii dintre voi primiți un soi de educație, faceți niște cursuri care vă duc la împlinire, puteți voi să învățați pe ceilalți lucrurile pe care le știți. În tot cazul, ce văd aici este că aveți o șansă de reușită majoră în viitorul vostru. Asul de monede este ca un soare mai mic. Este ca o șansă, ca un reflector care se aprinde în zona banilor, în zona stabilității voastre, în zona carierei, a serviciului și vă luminează acolo, se face lumină. Dacă nu mai lucrați, puteți găsi o cale prin care să discutați cu cineva, să ajutați pe cineva, să vă folosiți de mintea voastră sclipitoare pentru a vă spori câștigurile. 7 de bâte. Este un moment în care să aveți încredere în voi înșivă. 7 de bâte vorbește despre în sfârșit realizez cât de puternic sunt. Îmi port singur de grijă. Mă ridic în picioare și merg mai departe. Dar este o carte de acțiune. Bâtele sunt acțiune. 2 de cupe. Acțiune să fac ceea ce îmi doresc. Voi aveți o pasiune, iar pasiunea asta a voastră poate să genereze în viitorul apropiat venituri neașteptate. Există un potențial aici energetic și financiar pentru voi, nedezvăluit încă, dar este în mâna voastră să îl manifestați. Puteți avea sprijin de la cineva cu care să intrați într-o colaborare care este stabilă și în care vă veți folosi mintea, capacitatea voastră intelectuală. Pe plan emoțional avem steaua, avem cavalerul de spade, marele preot, din nou, 5 de bâte și asul de bâte. Aici, la zona emoțională, căutați să vă vindecați de un început plin de pasiune
care nu a funcționat, care v-a lăsat într-o ceartă, într-un conflict. Unii dintre voi posibil să vă fi certat zilele acestea cu persoana iubită și să nu înțelegeți. Cavalerul de spade vorbește despre acțiuni rapide, despre impulsivitate, despre a fi necugetat, despre a arunca cuvinte către cineva fără să mă gândesc prea mult la ce vreau să spun și să intru într-o ceartă în care să trântesc cu lucrurile din jurul meu pentru ca mai apoi să-mi pară rău. Marele preot vorbește despre stabilitate, o ceartă și o discuție care are legătură cu această zonă a relațiilor, cu ceea ce am discutat anterior la relații. Ori ați descoperit că cineva mai este într-o relație, ori voi doriți stabilitate alături de această persoană, doriți acest nou început, pentru că aici am steaua care spune asta este dorința mea cea mai mare, eu asta vreau, eu asta îmi doresc. În egală măsură, aici văd cu steaua că există și foarte multă vindecare. Te vindeci de ceva, îți dorești foarte tare să te vindeci de ceva. Pentru unii dintre voi văd ceva provocări la nivel de sănătate, poate cu un copil sau copilul vostru are ceva provocări zilele acestea pentru care voi vă măcinați și doriți să-i ajutați. Unii dintre voi vreți să schimbați instituția de învățământ în care copilul vostru se află acum. Nu contează ce nivel de educație are, va exista aici o schimbare. Ca sănătate, cu asul de bâte, văd foarte multă vitalitate, cu steaua văd vindecare, dar în egală măsură cu 5 de bâte aici, văd că vă enervați foarte ușor, că aveți palpitații și migrene, dureri de cap cu cavalerul de spade acolo. 9 de cupe spune că îmi doresc această schimbare. Unii dintre voi aveți dorința pusă, dorința, deschiderea către o persoană, alții dintre voi vă doriți ceva pentru copilul vostru, vă doriți bani pentru niște studii, vă doriți să faceți o schimbare, alții dintre voi vă doriți bani pentru un soi de tratament care poate costă mai mult, în funcție de cum se aplică pentru fiecare. 3 de bâte vine cu rezolvare, vine cu soluții. Îmi spune aici că veți găsi soluții, fie veți cerceta niște lucruri, veți descoperi niște lucruri care să vă ajute în luarea unei decizii foarte bune pentru voi, fie începeți efectiv ceva. Asul de bâte marchează un nou început cu acțiune, care are legătură cu o dorință arzătoare, cu pasiune sau cu ceva efectiv care nu suportă amânare și lucrurile se produc rapid aici, cu elementul de spade de la cavalerul de spade și vă veți bucura. Unii dintre voi doriți să aveți aproape pe cineva drag și să petreceți timp împreună. Este tot ce vă doriți cumva acum, să petrec timp cu această persoană sau cu aceste persoane sau cu familia mea pe care poate nu le am aproape. Mai luăm aici niște cărți. La planul financiar avem fluturele care spune așa: mi se creează niște conjuncturi de a stabili parteneriate. Intru într-o nouă etapă de parteneriat cu cineva, îmi vindec copilul interior și creștere. Ce înseamnă acest lucru? Poate voi ca și copii ați avut neajunsuri și în sfârșit ajungeți la o stare de abundență, la o împlinire, la o stabilitate financiară pe care poate părinții voștri nu au avut-o sau poate nu ați avut-o acum 10 ani, 20 de ani și așa mai departe. Este o nouă șansă să stabiliți, să creați un nou parteneriat aici, să puneți bazele unui nou început, da? Asul de monede care vorbește despre un nou început stabil și ăsta este un parteneriat. Pentru unii dintre voi, posibil să vă cunoașteți sufletul pereche la locul de muncă sau printr-o conjunctură creată la locul de muncă. Iar aici
stare emoțională, avem săgeata lui Cupidon, care spune să avem încredere, iubirea este pe drum, surpriză, invitație sau întâlnire cu cineva sau o ezitare. Iată, dragii mei, că așa cum am văzut aici, voi vă doriți o întâlnire cu cineva, vă doriți să petreceți timp cu cineva, veți găsi cumva o formă să vă reuniți cu persoana iubită sau cu persoanele dragi vouă. Talismanele. Pentru relație a căzut mesajul, veți comunica cu persoana voastră iubită și veți face lucrurile să funcționeze. Lucrurile sunt ok între voi. Avem un T care poate însemna că trebuie să renunțați la orgoliu sau la o ușoară rigiditate. Pentru unii dintre voi spune că ea este alesul. Avem o pisicuță care spune să vă încredeți în intuiția voastră, două inimi, iar pe una spune întotdeauna te voi iubi. Mă voi bucura sau merg la o petrecere, este un rost de sărbătoare aici. Din nou, am un talisman care spune să mă bucur de experiența mea, de călătoria mea. Norocul, cumva se deblochează această situație, un R, se reia o situație, se îmbunătățește și se schimbă în bine această situație în iubire, să aveți încredere. La planul material avem nu te da bătut, nu-ți pierde încrederea, ești în fața unui nou început, am un berbec aici, pe care ți l-ai dorit sau care te poate duce acolo unde îți dorești, am două stele, nu una, atenție la lucrurile pe care ți le dorești, am o hienă, să nu cumva să pici pradă unor dorințe mai mari decât le poți duce, să iei lucrurile pas cu pas, să nu te încânți, să nu fii naiv. Un semn al păcii este în regulă, te vei bucura, ziua de joi este benefică sau norocoasă pentru tine și un talisman pentru noroc. Este o șansă bună ce se întâmplă aici. Iar pentru planul emoțional sau la sănătate, avem o energie joasă și colivia aceasta, adică cobra și colivia care spune că sunt victima propriilor mele gânduri. Exact cum spuneam, sunteți apăsați de niște griji așa și am și 5 de bâte aici care vorbește despre conflict. Conflictul este în mine, este bine să închei acest conflict, este bine să fac pace. Cheia pentru reușita mea, pentru realizarea lucrurilor despre care am vorbit aici, este la mine. Două coroane, rege și regină, asta înseamnă că mă întâlnesc cu cineva care îmi seamănă, că vorbim despre copii, familie, că vorbim despre persoana iubită, lucrurile evoluează înspre bine, reușită din nou și succes și cifra 7, care înseamnă echilibru. Înseamnă că există un sens în toate și înseamnă că trebuie să punem foarte bine în balanță atât energia masculină cât și cea feminină, cât și ceea ce îmi doresc, dar și ceea ce sunt dispus să fac. Dragii mei, vă îmbrățișez tare, cam atât pentru astăzi, să fiți bine, să fiți iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!